Salut! Sunt Mihai. Sper că în următoarele săptămâni o să vă pot prezenta o rubrică pe care am început-o de ceva timp și care se cheamă Audiția de Sâmbătă. E vorba despre muzică, despre a asculta muzică bună, despre viniluri, despre o pasiune pe care o port cu mine din copilărie. Acum vreo 30 de ani mi-am făcut primul casetofon din niște resturi luate din Talcioc de părinții mei, pe care le-am asamblat cu niște prieteni și a rezultat un casetofon monofonic. Din păcate nu mai funcționează acum, deci nu o să vi-l pot arăta. I-am adăugat ulterior un amplificator și apoi, în funcție de evoluția tehnologică, am început cu un pick-up și mai târziu, undeva prin anii 95-96, cu ceea ce atunci revoluționa industria muzicală, respectiv cu un CD player. Toate formațiile pe care le ascultam atunci, ca elev, ulterior ca student și care revoluționau sunetul în lumea noastră, mi-au trecut prin mână, mai mult sau mai puțin, însă într-un procent suficient de bun încât să îmi fac din asta o pasiune și pe care aș vrea să o împărtășesc cu voi. Astăzi mi-am propus să mergem la niște prieteni, unde o să vedem o mulțime de echipamente muzicale și unde o să ascultăm câteva viniluri care mie personal mi-au schimbat viața. E vorba de formații foarte cunoscute, dar și unele mai puțin cunoscute, muzicieni geniali pe care sper să-i îndrăgiți și voi și de care o să ne bucurăm încă multă vreme și poate că o să reușim să dăm mai departe această pasiune către copiii noștri, către prieteni și către toți cei care ne urmăresc. Așa cum v-am promis, v-am adus în această cameră superbă de audiții, unde avem tot ce ne trebuie ca să ne desfășurăm emisiunea de astăzi. La audiția de sâmbătă m-am gândit să vă prezint un artist de care sunt foarte tare legat. E vorba de Jean-Michel Jarre. Probabil că toți dintre noi l-au ascultat fie în copilărie, fie mai târziu. Ideea e că eu am aici o ediție Funbox a ultimului său album, care se cheamă Electronica, și care este puțin mai deosebit decât celelalte, pentru că a fost realizat în colaborare cu mai mulți artiști. Are două părți, una s-a lansat anul trecut, iar cealaltă anul acesta. Bineînțeles că am ales ediția pe vinil, deși artistul francez a pus la dispoziția fanilor săi și CD-urile, dar și edițiile de înaltă definiție care se pot descărca de pe site-ul lor. Electronica a adus, după o pauză de mulți ani, ceea ce Jean-Michel Jarre consideră că este o revoluție în industria muzicii, anume cel puțin 16 nume sonore care au ales să cânte alături de el. Haideți să ascultăm partea a doua din acest album, respectiv discul 2, ca de fiecare dată când ascultăm un vinil, mai întâi să-l ștergem de praf.
Cam atât pentru astăzi. Pentru săptămâna viitoare vă propun să-i ascultăm pe Dire Straits și pe Mark Knopfler, părinții ai muzicii rock britanice. Sper că am reușit să vă trezesc interesul și ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc frumos!